Patriarhia Bisericii Ortodoxe Române a confirmat faptul că episcopul Hușilor este cel care apare în imaginile indecente, însă Mitropolia Moldovei ezită să se pronunțe. Bună ziua, eu sunt Mihaela Călin. Începe observatorul orei 13. Reprezentanții Mitropoliei Moldovei consideră că nu este foarte clar dacă episcopul Hușilor este cel din imaginile care au zguduit Biserica Ortodoxă. După 9 ani în care a fost violată de propriul tată, unei adolescente de 14 ani din Bistrița Năsăud îi se va face dreptate. O femeie de 75 de ani din județul Botoșani a încetat din viață după ce a fost atacată în casa ei de un tânăr cioban de 24 de ani. Reprezentanții Mitropoliei Justiție, dar acesta deține majoritatea în ambele camere ale Parlamentului, așa că puterile opoziției sunt limitate. Observatorul orei 13 a ajuns la final, doamnelor și domnilor. Eu sunt Mihaela Călin și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Vă aștept aici la ora 16. Voi fi pregătită cu noi informații. Până atunci, intrați pe site-ul nostru observator.tv ca să aflați primii tot ce se întâmplă în țară și în lume. La revedere, să aveți o zi frumoasă!